La 24 ianuarie marcăm un eveniment hotărâtor în dezvoltarea modernă a națiunii române, și anume unirea Principatelor dunărene printr-un exemplu de voință politică aplicată într-un context internațional complex și în condițiile în care adversități de tot felul, și externe și interne, făceau ca acest lucru să pară multora imposibil. Sintetizând gândirea politică din acea vreme, într-o epocă în care nu numai românii, dar și alte popoare de pe continentul european luptau pentru unitate, pentru independență, pentru suveranitate, marele revoluționar român Nicolae Bălcescu subliniase încă la începutul anilor 1850, într-o scrisoare către Alexandru Cegolescu, un alt revoluționar român, idealul de luptă pe care poporul român trebuia să și-l propună și să-l realizeze. Citez: poporul român trebuie să realizeze o revoluție pentru unitate națională și mai târziu pentru independență națională, pentru ca în acest fel să facem ca națiunea noastră să reintre în posesia tuturor drepturilor sale legitime. Idealul unirii românilor fusese propulsat cu putere și consecvență, aș putea spune, încă din timpul Revoluției de la 1848-1849. Era socotită de Partida Națională, care creștea ca putere, ca reprezentativitate și mai ales ca propagare a ideii acestea unirii, ca o problemă prioritară, fundamentală pentru realizarea programului de renovare a societății românești și cerea în același timp exprimarea ei prin toate mijloacele și formele posibile, atât în țară cât și în străinătate. Astfel că deceniul anilor 1850 a însemnat, într-un context, repet, internațional deosebit de dificil, marcat și de războiul Crimeei între marile puteri ale vremii, 1853, 1855-56, de convulsii inclusiv sociale, un progres treptat, dar tot mai hotărâtor al acestei bătălii pentru națiune, pentru unitate națională. Dau un exemplu. Din exil, una din personalitățile mari cunoscute în istoria românească, Cea Rosetti, avea să scrie domnitorului muntean, barbul Dimitrie Știrbei, următoarele. Citesc din nou: noi vrem să nu mai fie moldoveni, munteni, transilvaneni, basarabeni, ci numai o singură națiune de români, liberi și egali, fără protectori și suzerani. Amintesc, România era, pe de o parte, sub protecția puterilor europene și sub suzeranitatea mult mai veche a Imperiului Otoman. Unirea cerută cu ardoare era considerată de cei care militau, luptau și îndurau suferințe, cheltuiau averi, cheltuiau tinerețile lor, dar desfășurau o activitate dinamică și în multe alte zone ale Europei, un proces istoric, aș putea spune, care avea să-și dea roadele în foarte scurt timp. Mai citesc dintr-un document din epocă: unirea României într-un singur stat nu este o idee numai în capetele a câtorva români. Ea a fost sentimentul național în toate părțile României de când istoria a început a ne spune câte ceva despre Dacia. Acesta era un sentiment care se baza pe un trecut istoric, care se cerea a fi reînviat, reînnoit și să fie un argument în bătălia
pentru impunerea acestui ideal național. Relevând starea de spirit și legăturile de solidaritate între românii din toate provinciile românești, atât cele care se aflau sub suzeranitate otomană, principatele dunărene, Moldova și țara românească, dar și din cele aflate sub ocupațiile fie habsburgice, Transilvania, Banatul, Bucovina sau Basarabia sub Imperiul Rus, toate acestea aveau să arunce o nouă notă și o nouă lumină asupra existenței neamului românesc. Bineînțeles, o asemenea bătălie atrăgea atenția marilor puteri care își vedeau periclitate interesele de a controla aceste principate românești și interesele lor de a controla întreagul spațiu sud-est european. În pofida acestor condiții internaționale diverse și complicate, cu ocupații militare străine pe tot timpul războiului Crimei despre care am amintit, chiar și după încheierea păcii, au însemnat și o experiență de luptă pentru mișcarea națională românească. Și aici trebuie să menționez încă un lucru, și anume că ei au pus nu numai viața, dar și averi și capacitățile lor în slujba acestui ideal național. E un exemplu bun și pentru vremuri mai actuale, când poate ar trebui să eliminăm niște egoisme, niște ambiții personale și să milităm pentru promovarea acestei identități naționale și a obiectivelor naționale reale. Iată ce scria un istoric american, o lucrare tipărită în urmă cu aproape un secol la Londra, în 1931, și intitulată Cum s-a înfăptuit România? Studiul unei probleme internaționale 1856-1866. Se numea Riker și scria următoarele. Niciun popor, ca o concluzie, niciun popor însă nu a luptat mai mult ca românii pentru susținerea țelurilor naționale. Chestiunea unității românești, a formării unui stat unitar românesc, a constituit una din temele principale ale Congresului de Pace din 1855-56, în special din 56 în capitala Franței, lui Napoleon al III-lea, grupând, practic, marile puteri în două grupări principale, două tabere însă opuse. Pe de o parte, Franța, susținută de Rusia, înfrântă în acest război, și de Sardinia, nucleul viitoarei Italii reunite, sub Garibaldi și Victor Emanuel, apoi chiar și Marea Britanie, inițial mai ezitantă, s-au pronunțat pentru unirea Moldovei și țării românești într-un singur stat, în timp ce poarta otomană, puterea suzerană, dar și Imperiul Habsburgic, au fost net împotrivă. Sunt publicate numeroase rapoarte diplomatice din această epocă care demonstrează nu numai această opoziție, dar și acțiunile subversive în multe privințe de înlăturare a partidei naționale din competiția care avea loc în această perioadă și de blocare a oricăror intenții a celorlalte puteri de a sprijini mișcarea națională românească. Cu toate că marile puteri totdeauna ajung la înțelegere și astfel tratatul de pace, deși a confirmat tocmai unitatea care putea să fie constituită în viitorul apropiat, dar aducea și alte beneficii în această bătălie pentru unire, și anume se înlătura protectoratul Rusiei, instituit în 1829 prin pacea de la Adrianopole.
O altă măsură care bara expansiunea țarismului, nu numai în spațiul românesc, dar în Balcani în general, înființarea unei comisii europene a Dunării maritime. Este prima oară când se dă un statut internațional acestui celui mai important fluviu european, cu sediul la Galați. În plus, ni se retroceda județele Cahul, Bolgrad și Ismail din sudul Basarabiei, ce fuseseră anexate împreună cu întregul teritoriu dintre Prut și Nistru la 1812. În perioada următoare, convinsă că niciodată o națiune nu-și poate dobândi drepturile și identitatea decât prin sine însăși, va deveni o țintă definitorie prin noi înșine a partidului liberal de mai târziu, Mișcarea Națională Românească a îndrumat și a constituit cluburi, alte forme de organizare, asociații, o presă activă. Presa se află la începuturile sale, dar dovedește un dinamism și o consecvență extraordinare, totul pe cartea unirii. Numai prin unire putem ajunge la stabilitate, putere și tărie. Vom putea să impunem drepturile din afară și dinăuntru ale țării. Puterile garante aveau să ajungă, cum am spus, la un compromis, având la bază o înțelegere anglo-franceză din 1857, localitatea se numea Osborne. S-a scris destul de mult asupra acestei înțelegeri. Dar acceptau, în acesta consta compromisul, ținerea de alegeri, în schimbul renunțării de către Franța la principiul deplinei uniri a celor două principate. S-au falsificat odată alegerile, apoi s-a reușit să se impună ținerea de noi alegeri, e o întreagă istorie în care apar din nou femeile în prim planul luptei naționale, este bine de amintit acest lucru, nu numai la 1848, dar și acum, în anii de sfârșit ai deceniului al VI-lea, 1850-1860, și victoria mișcării unioniste avea să fie deplină, dar nu decisivă, dar era un semnal pentru mișcarea națională. Au avut loc așa numitele adunări ad hoc, divanuri, după obiceiul și limbajul vremii de atunci, în 1857, care au exprimat în mod evident această voință de unitate. Un an mai târziu, Convenția de la Paris din august 1858, aprobată de cele 7 puteri garante, a fixat un nou statut internațional Principatelor Române dunărene, ca și principii de organizare a lor. A proclamat egalitatea locuitorilor în fața legii și admisibilitatea în funcțiile politice, înlăturându-se privilegiile feudale care dăinuiau de atâta vreme. Este o întreagă atmosferă de efervescență, dar în același timp de bătălii, de reacții și contrareacții a celor care, sprijiniți de unele puteri garante, doreau să blocheze procesul unirii. S-a ajuns astfel în ianuarie 1859 la o soluție îndrăzneață și originală, cea a unei duble alegeri în unanimitate în persoana colonelului Alexandru Ioan Cuza, ca domn al Moldovei, la data de 5 ianuarie și apoi al Munteniei la 24 ianuarie 1859. Cităm dintr-un document din epocă. Dubla alegere echivalează cu unirea principatelor.
Unirea principatelor este independența lor. Aceste lucruri erau transmise și avem o serie de volume publicate în ultimele decenii de către diplomații străini care atrăgeau atenția asupra acestui proces constructiv. Ecoul actului de curaj, de mare curaj al românilor din interiorul arcului carpatic și din afară, pentru că, spun acest lucru, atașamentul românilor din Transilvania, propriu-zisă, dar și din celelalte provincii, a fost extraordinar. Scriau gazetele în acea vreme, citesc din nou din acest document: Dumnezeule, ce popor este poporul român! Când se inspiră la vreo idee, în acest caz ideea unirii și care ducea în sine ideea independenței, el uită toate încercările, toate interesele private și se consacră pentru triumful cauzei române. Anii de domnie care au urmat au însemnat un proces accelerat de transformare a statului român, de formare a statului român modern, cu legi și instituții înnoitoare care să conducă spre independență și apoi, în deceniile care au urmat, printr-o acțiune consecventă la marea unire a românilor într-un singur stat unitar, independent și suveran. Acesta este un alt capitol de istorie românească și sunt convins că vom putea vorbi despre el într-o prelegere ulterioară. Vă mulțumesc!